să-l invit pe Andrei Turcu în continuare. El este specialist în dezvoltarea proiectelor bazate pe tehnologii de ultimă generație. Un IT-ist, cu alte cuvinte. Din dorința de a susține antreprenorii în procesul de digitalizare a afacerilor, Andrei și-a construit colaborări importante prin care s-a remarcat în multe competiții din domeniu, reprezentând țara la nivel internațional cu proiectele sale. Este antreprenor, specialist în user experience și user interaction, în design și programare și ne ajută să înțelegem digitalizarea ca experiență, nu doar ca funcționalitate. Bun! Promit că o să fiu scurt. Știu că este puțin târziu, așa că o să încerc pe cât de mult posibil să avem o prezentare interactivă și sper eu cu o serie de cunoștințe noi. În panelul de mai devreme s-au ridicat multe mici la fileu și chiar mă bucur că s-a întâmplat acest lucru. S-au atins multe dintre subiecte pe care vreau să le ating și eu astăzi, astfel că de asta și zic că o să fiu scurt. Și aș vrea să ne concentrăm, pentru că s-a vorbit foarte mult astăzi și despre AI, însă s-a vorbit poate mai puțin despre ce nu înseamnă AI. Și de aceea am vrut să vin cu această propunere puțin mai controversată, puțin mai diferită, în care să discutăm un pic și despre ce înseamnă zona asta psihologică în lumea digitală. De aceea am numit această prezentare Empatia în lumea digitală. Empatie, termen din psihologie, o emoție practic. Cum aducem noi toată povestea asta și într-o lume tehnologică? Se poate oare acest lucru sau nu? Vedem. Am propus 3 subiecte, imediat dacă pot să și schimb slide-ul. Ok. Bun. 3 subiecte pe care încerc să le ating. În primul rând, ce înseamnă digitalizarea? Cu siguranță am auzit cu toții despre termenul acesta de digitalizare. Este un trend în care ar trebui cumva să fim aware de el, să știm ce înseamnă, indiferent de industria în care activăm sau în care ne propunem să activăm. Ce înseamnă conceptele de UI/UX design? Imediat o să vedem despre ce este vorba și mai ales de ce sunt ele relevante. Și nu în ultimul rând, ce înseamnă o soluție digitală? Eu sunt Andrei Turcu, la bază sunt programator, de aceea pot să vorbesc și dintr-o perspectivă tehnică, nu doar dintr-una de business. În ultimii ani m-am nișat mai mult pe zona aceasta de UI/UX, despre care urmează să discutăm. Iar de câțiva ani pot și pălăria aceasta de trainer și mentor. Experiența am inclusiv pe zona de antreprenoriat. Am auzit chiar mai devreme vorbindu-se despre tururi virtuale. Tururi virtuale este unul dintre corurile business-urilor pe care le-am avut în trecut. Însă tot acest timp pe mine m-a ajutat să observ să observ perspectiva și mai ales să observ direcțiile în care se merge în această digitalizare. Și soluțiile sunt peste tot în jurul nostru. După cum am zis, am vorbit foarte mult despre inteligența artificială, am vorbit foarte mult despre tot felul de tehnologie care se află din ce în ce mai mult în jurul nostru, indiferent de industriile în care activăm. Însă, și aș vrea să pun foarte mult accent pe lucrul acesta, pentru că, cel puțin în viitorul apropiat, eu vi-l pot promite. Inteligența artificială nu va înlocui un aspect foarte important, și anume, ce ne face pe noi umani. Da? Ok, vorbim de automatizări, vorbim de procese repetitive, vorbim de foarte multe lucruri. Însă, inteligența artificială nu va înlocui umanitatea, nu va înlocui lucrurile care ne fac pe noi cu adevărat oameni. Unul dintre ele, și probabil din punctul meu de vedere, de fapt, cel mai important este această empatie. E un cuvânt foarte cuprinzător, însă vorbim în această prezentare despre tehnologie. Iar când vorbim despre empatie în lumea digitală, vorbim în primul rând dacă ceea ce noi construim este cu adevărat util. Dacă am pus cu adevărat utilizatorul pe primul loc în momentul în care am creat un business, o idee, orice, sau pur și simplu am fugit după funcționalități, după ce se aude. Eu am o vorbă și o să povestim imediat despre ea, dar vă zic pe acum, eu am o problemă cu ceea ce am numit eu instituția băiatului. Adică știu eu un băiat care face el.
Știu un băiat care face un site, știu un băiat care e bun la marketing, știu un băiat care știe contabilitate și de asta mă bucur foarte mult de mincile ridicate la fileu în panelul de mai devreme, pentru că se potrivește foarte mult chestia asta și îmi propun cumva să distrug, dacă aș putea spune, această instituție a băiatului, cum am numit-o. În zilele noastre ar trebui mult mai mult să ne concentrăm pe ceea ce oferim decât pe ceea ce cerem. Și primul noi ce putem să oferim sunt experiențe, mai întâi, înainte de funcționalități. Din punctul meu de vedere, atunci când dezvoltăm o soluție digitală sau în momentul în care alegem să adoptăm un astfel de trend, ar trebui să ne concentrăm în primul rând la ce experiențe oferim beneficiarilor. Bun. Ziceam că vă povestesc despre ce înseamnă UI UX. A auzit cineva de termenii ăștia? Ok, bun, perfect. Înseamnă că o să plecați acasă cu cel puțin un lucru nou. UI vine de la User Interface. Practic se referă la cum arată o soluție digitală. Primul nostru contact, vizual. Tot ce înseamnă parte de grafică, branding și așa mai departe. UX vine de la User Experience, adică cum funcționează soluția digitală. Cât accesibilitate oferă, ce interactivitate, cum mă simt eu ca și beneficiar în momentul în care interacționez cu businessul respectiv. Și aceste concepte, și mă bucur că foarte puțină lume din sală a auzit despre ele, aceste concepte trebuie să fie niște concepte pe care noi să le cunoaștem, poate acum mai mult ca niciodată, și să încercăm să le integrăm în ceea ce facem, indiferent de industrie. Din nou, nu vreau să, în urma acestei prezentări, să ne limităm strict la zona tehnologică sau doar la anumite domenii. Indiferent, și dacă avem un business în comerț, este foarte important cum se simte utilizator, cum interacționează el cu produsul respectiv. Și eticheta de pe o sticlă de vin, că văd acolo, contează. E un fel de user interface. Primul contact, cum bem vinul, ce experiență avem, la fel poate să fie o zonă de user experience. În momentul în care vorbim și aducem aceste două concepte de UI UX în zona de business, trebuie să avem foarte bine în vedere și care sunt obiectivele. Cu ce ne ajută concret lucrurile acestea. Și, în general, obiectivele de business sunt de 3 feluri: creșterea vânzărilor, păstrarea clienților și reducerea de costuri. Cum putem noi aduce, concret, partea de user experience să ne eficientizeze într-un mod fiabil business-ul? Și, nu în ultimul rând, obiectivele utilizatorilor. În principiu, trebuie să avem foarte clar și foarte bine definit ce se așteaptă utilizatorii să facă, ce au nevoie să facă și, nu în ultimul rând, ceea ce vor să facă. Și în urma multor discuții pe care am mai avut-o cu tot felul de antreprenori, tineri la început, tineri cu idei, am observat că în momentul în care vorbim despre această digitalizare, acest trend de a adopta o soluție tehnică, foarte multă lume se rezumă strict la partea cantitativă. Câți utilizatori am eu pe pagină, câte like-uri primesc, câte vizualizări am pe social media și așa mai departe. Cu alte cuvinte, acești KPI strict cantitativi. Din punctul meu de vedere însă, focusul și atenția ar trebui să fie mult mai mult orientată pe partea calitativă. Am numit-o eu această retenție, această rată de completare. E poate mai important să ne orientăm pe cum se simte un utilizator în momentul în care interacționează cu soluția noastră digitală. Cât de mult timp petrece, ce frustrări are. Și de asta vă ziceam, dacă tot inteligența artificială vine peste noi și dacă tot se automatizează atât de multe lucruri, oare nu ar trebui să ne concentrăm mai mult pe ceea ce ne face pe noi umani? Oare nu ar trebui să ne concentrăm mai mult pe comportamentul utilizatorilor? De aceea am creat acest program nou. Este o inițiativă pe care am lansat-o în această toamnă. Se numește Audit UX. Este un program transformațional, l-am numit eu, de digitalizare pe care îmi propun să ajut antreprenorii la început de drum, tinerii la început de drum,
în adoptarea, în crearea unei strategii empatice cu clienții lor, unei strategii de digitalizare. Practic, ce presupune acest program este studierea îndeaproape a ideii pe care voi o aveți și crearea unei soluții digitale împreună. Este o abordare nouă. E o abordare nouă pe care o propun în zona aceasta de programe și de cursuri. De ce? După cum vă ziceam, eu sunt la bază programator, însă pot și această pălărie de trainer. Eu ce-mi doresc prin cadrul acestui program este, pe de-o parte, să ofer acele cunoștințe de bază, cum au fost și cele prezentate astăzi, acele cunoștințe tehnice de bază, pentru a putea să aveți imaginea de ansamblu în ceea ce privește zona aceasta tehnologică, iar pe de altă parte, și crearea împreună a unui prototip, a unei soluții digitale. În UI UX design, în momentul în care vorbim de livrabile, acolo vorbim strict de niște prototipuri, niște interfețe despre cum ar putea să arate soluția digitală respectivă. Nu scriem cod, nu implică deloc zona aceasta strict de dezvoltare programatică, doar zona de cum arată și fluxurile de lucru. Ce poate să facă un utilizator în cadrul unei soluții digitale. Și exact acest lucru îl construim împreună. Și pun foarte mult accent pe împreună, pentru că, revenind la această instituție a băiatului despre care vă povesteam, acolo se susține foarte mult ideea că dacă eu dau un ban, îl las pe altcineva să se ocupe, mie nu pasă, eu doar aveam un livrabil final și atâta. Nu știu ce s-a întâmplat acolo, nu am niciun pic de habar despre ce a însemnat procesul de dezvoltare a acelei soluții digitale, a acelei aplicații, al acelui slide. Eu doar primesc rezultatul și atâta. Eu vreau puțin să schimb această paradigmă și, într-o măsură mai mult sau mai puțin egală, atât beneficiarul cât împreună cu mine să colaborăm. Țin foarte mult pe ideea aceasta de colaborare, de a crea o echipă împreună cu clientul. Iar această echipă practic se traduce prin, ok, ne întâlnim constant, fiecare vom avea lucruri de făcut pe parcurs. Este un program transformațional, din nou zic, în care avem aceste 6 întâlniri în care vom avea niște task-uri de făcut de la o întâlnire la alta, astfel încât să putem să construim împreună pe parcurs. În principiu, acest program l-am gândit pe 2-3 luni, dar este un termen pentru că acest program implică și organizarea acestor întâlniri în avans în funcție de posibilitățile fiecăruia. După cum vă spuneam, legat de partea de livrabile, în ceea ce înseamnă partea de UI UX design, ne referim strict la cum va arăta soluția respectivă, nu crearea ei propriu-zisă. Există 2 pachete pe care le-am propus, Audit UX Define. Este o formă de consultanță prin care, în urma acestui program, practic avem un raport final, o consultanță despre cum ar putea arăta soluția noastră digitală sau, dacă avem deja una, cum ar putea fi ea îmbunătățită. Și programul Audit UX Design, care are în plus față de cel Define și zona aceasta de prototipare vizuală a aplicației despre care vă povesteam. Bun, aș putea să vorbesc foarte mult despre ce înseamnă acest program și cât de mult poate să vină beneficiul unui antreprenor. Este că atunci când construiești o casă și ai nevoie de arhitect, nu te apuci direct să zidești casa și să o construiești propriu-zis, ai nevoie de un arhitect, ai nevoie de un structurist, ai nevoie de niște oameni care să-ți creeze un plan și o strategie înainte. Am lăsat pe ecran, în partea dreaptă, cum sunteți voi, structura detaliată a programului pe care vă invit să o consultați și totodată în partea stângă aveți un cod QR pentru programarea unei ședințe de cunoaștere. Este o ședință, o întâlnire online gratuită pe care o ofer. În vederea, în primul rând, să ne cunoaștem, să-mi spuneți ce idei aveți și, bineînțeles, în ce măsură pot eu să vin în sprijinul vostru, dacă ne potrivim, dacă ceea ce ofer eu este cu adevărat util în momentul în care vă aflați voi acum cu ideea. Dacă nu avem întrebări din sală, îți mulțumim foarte mult, Andrei. Haideți să-l aplaudăm pe Andrei.